Salutări și bine v-am găsit! Ne-am adunat într-un peisaj de munte spectaculos pentru a filma o mașină despre care cred eu că nu s-a prea vorbit la noi în țară și e păcat pentru că modelul ăsta are multe de spus. A fost un deschizător de drumuri pentru viitoarele modele de la Mercedes și a introdus lucruri pentru prima dată în gama lor. Haideți să începem! Povestea începe undeva în 82, când Mercedes lansează un model de clasă compactă, W201, pasionații îl vor ști după acest acronim. A fost cel mai mic model și era atractiv pentru că era în primul rând mai ieftin decât un E sau decât un S, dar păstra același nivel de siguranță, calitate și confort pentru care Mercedes era renumit. Acest model W201 s-a vândut în aproape 2 milioane de exemplare. A fost un real succes și cum în industria auto nu e bine să te culci pe lauri, în 1886, de la 4 ani de la intrarea în producție lui W201, a început dezvoltarea acestui model. Designul a fost făcut de doi oameni foarte talentați, un francez și un turc, Olivier Boulet și Murat Güneş, dar a fost supervizat, cum au fost toate modelele de atunci, de faimosul designer Bruno Sacco, care a fost la Mercedes pentru mai bine de 30 de ani, mai exact din 1975 până în 1999. Designul a fost finalizat în 1889 și patentat în decembrie 1990. Urmând ca în 1993 să înceapă producția. Acest model a fost pentru prima dată denumit C-Class, clasa compactă, o denumire care înainte nu fusese oficial dată acestui model. A fost, ca și predecesorul său, un model de succes, vândându-se în peste 1.800.000 de exemplare, dintre care peste 28.000 au fost modele C220 CDI, un motor prezent și pe mașina noastră și zic eu că unul dintre cele mai bune motoare de la Mercedes din toate timpurile. Vreau să vorbim acum puțin de spatele mașinii, un spate clasic de Mercedes din mai multe motive. Avem în primul rând o lunetă mare și rotunjită, un portbagaj care e despărțit de blocurile optice, nu e integrat una în alta. Sigla, această linie clasică găsită la toate modelele din 60 până în anii 90, sigur atunci era de crom, în era cromului. Butonul pentru deschiderea portbagajului, o să vorbim și despre portbagaj. Ce mai vreau să notez, aceste două nervuri care au fost introduse odată cu facelift-ul. Tetierele pentru pasagerii din spate, o să ajungem și la interior imediat. Bruno Sacco avea o filozofie de design foarte interesantă, dar o să vă zic în timp ce mergem spre partea din față. Cum zicea Sacco că trebuie să fie mașinile de la Mercedes? În primul rând, un Mercedes trebuie să arate ca un Mercedes. Și cum se întâmplă asta? Păi, odată ce un model nou apărea, acesta nu trebuia să îl umbrească pe cel actual, dar cumva trebuia să arate evoluția. Iar acest concept se numea tranzitivitate verticală și tranzitivitate longitudinală. Adică, odată ce un model nou apărea, trebuia să-ți dai seama că e mașina mai nouă, mai aspectoasă, cu un design mai modern, dar nici cea veche să nu pară învechită. Și dacă îmi permiteți o părere personală, mi se pare că acest model este unul dintre cele mai frumoase sedanuri făcute de Mercedes, din mai multe motive. Generația care a succedat-o, W203, e o generație foarte rotunjită, cu acele faruri rotunde. Asta totuși păstrează un pic designul acela pătrățos, dar aduce și multe linii destul de rotunjite. Poate pentru mulți mașina pare o cutie, un dulap, dar dacă te uiți atent, sunt foarte multe detalii de aerodinamică. Oglizile foarte frumos integrate,
un ștergător monobraț, despre care o să vorbim puțin mai încolo, da, niște spoilere care difuzează aerul mult mai bine și o siluetă per total foarte aerodinamică. La vremea când a apărut C-Clasul, era cea mai aerodinamică mașină din clasa sa. Bun, partea din față, poate cea mai interesantă parte a mașinii și ce îmi place mie cel mai mult la Mercedes și de ce consider că arată foarte bine și în ziua de azi, este grila, în primul rând. Dacă e să ne uităm la industria auto și ce se întâmplă acum pe piață, o să vedem că toată lumea are grilă mare și trebuie să recunoaștem că dă bine. Iar mașina asta nu duce lipsă. Avem acele faruri totuși dreptunghiulare, dar destul de rotunjite, care de la depărtare aduc un S-Class. Întotdeauna am considerat că C-ul arată mai mult ca S-ul decât E-ul. E-ul e într-o clasa ei individual, dar C-ul de la depărtare nu știu ce vine. Un C, un S, asta o face foarte specială. Vreau să vorbim un pic și despre motor. 2,2 litri CDI, primul an de CDI, Common Rail Diesel Injection, o tehnologie nouă folosită față de pompe Diuse, e mult mai silențioasă și are un consum mai bun, dar și o putere mai mare, pentru că avem o pompă de joasă presiune în rezervor și o pompă de înalte, nu știu exact să vă arăt, nu mă pricep foarte bine, dar o pompă de înalte care distribuie carburantul spre fiecare injector și calculatorul știe în fiecare moment câtă motorină să injecteze în camera de ardere. Vreau să laud puțin acest motor, o să vă arăt la interior câți kilometri are mașina, dar e un motor foarte silențios, a făcut carieră lungă în gama celor de la Mercedes, s-a folosit, cred eu, până în 2011. Codul de motor al acestuia este OM611, succesorul său e OM646, cred, sper să nu greșesc, dar cu mici variații și cu mici îmbunătățiri s-a dovedit a fi foarte training. Au fost ceva probleme, eu personal am avut doar o problemă cu debitmetrul de aer, nu se mai tura decât până la 3000 și turbina nu mai funcționa, dar odată ce am schimbat debitmetru a fost totul ok. Acest model a avut o gamă largă de motoare, de la 1,8 litri benzină, 120 de cai putere și 130 de Nm, până la 5,5 litri, de fapt 5,4 litri V8 de 300 și ceva de cai putere și 500 de Nm, dar și motoare diesel, cel mai slab fiind de 2 litri și 75 de cai putere, provenit de la predecesor, de la W201 și până la 150 de cai putere pe 2,5 turbo diesel. Trebuie să fac o corecție, am spus mai devreme că s-au produs undeva la 28.000 de motoare, de modele cu acest motor, s-au produs în jur de 59.000, deci mai mult, dintr-un total de, repet, 1.800.000 de modele. Neapărat trebuie să vorbim puțin și despre portbagaj. De aici se deschide, de aici se apucă și se ridică, da, două arcuri. Ce mi-a plăcut foarte mult e capitonat, e destul de elegant, un triunghi de semnalizare când ai avarii din fabrică. Vreau să arăt puțin, Cristian, dacă arăți aici cum se dă la o parte, și ce mi-a plăcut e că se extinde. Deci ține loc de un triunghi, poți să ai tu numai unul în plus. Bun. Capitonat am spus, aici un mic spațiu de depozitare, 430 de litri și sub o roată de rezervă de dimensiuni standard, normale, bateria în spate, cricul. Trebuie să arătăm aici puțin, a fost tratată cu antifon și o să urmeze și mai de aproape o tratare a metalului, astfel încât să se păstreze cât mai bine. Bun, vorbim acum puțin despre interior. Spațiul la picioare. Scaunul e fixat pentru mine în față și mai am destul loc. Stai bine pe banchetă, stai cumva ca într-o scoică. Materialele. De exemplu, aici eu nu am un aluminiu, imit aluminiu, dar este un plastic.
dar materialele sunt în continuare foarte bune. Aici e un capitonaj moale, textil și cotieră din nou moale, mânerul ușii din aluminiu, capacul boxei și materialele moi se păstrează până în partea de jos a ușii. Ce îmi place iarăși foarte mult, din interior tu nu vezi metalul. Are acest capitonaj și pe montanții ușii. O manivelă, nu avem geamuri electrice decât pe față, dar pe total e o ambianță bună. O să filmez și un cadru cum se vede de pe locul pasagerului. Vorbim un pic acum și despre bord. Linii simple, dar destul de elegante și până în ziua de azi. Lemn, material moale, pe aici puțin mai tare, dar nu poți să te plângi de calitatea materialelor, mai ales pentru 1998. Vreau să arăt trapa. Avem aici o copertă pe care dacă o tragem, apare trapa și ea, dacă contactul e pus, se va duce în spate. Luminile și aici comenzile. Vreau să accentuez faptul că bordul e foarte ergonomic, ai toate comenzile la îndemână. Ceasurile foarte ușor de citit, stilul clasic. Acum puteți vedea și kilometrajul, unul respectabil. Și cam asta e ambientul pe care îl vede șoferul în timpul ce se află la bord. Nu e la fel de impunător ca un clasa S sau de elegant ca un clasa E, dar e o atmosferă cuprinzătoare, studiată și te simți bine aici. Acum că am vorbit despre un scurt istoric, despre design și despre motor, hai să dăm și o tură să vedem cum merge. Yeah. Iată-ne urcați în interior. Zic să dăm o tură, să vă spun așa, să vă povestesc un pic despre cum se simte mașina la condus și ce îmi place și ce nu-mi place la ea. Hai să-i dăm drumul.
În momentul în care te-ai urcat la volan, nu poți să nu remarci poziția foarte ergonomică pe care o ai și foarte confortabilă pe care o ai în scaun. După drumuri lungi de 5, 6, 7 ore nu mă scol niciodată amorțit sau obosit sau să mă doară spatele, ceea ce spune multe despre cum a fost gândită această poziție. E o mașină pentru drumuri lungi, îi place să meargă la regim de viteză de autostradă la 120-130 la oră, pe drumuri bune, întinse. Nu-i plac neapărat drumurile virajate, dar stă bine pe curbe. Asta datorită suspensiilor multilink pe spate și dublu braț pe față. Această configurație de suspensii însă are un mare avantaj și anume este foarte confortabilă. E o mașină setată pe confort și deși acest motor are reprize destul de fâșnețe, nu e un motor de fugă, așa cum am spus, e o mașină numai bună de mers la drumuri lungi. Consumul de carburant în regim urban îți ia undeva la 10-11%, în regim extraurban 5-6%, iar undeva combinat la 8%. Un consum foarte bun pentru o cilindre destul de mare, mai ales în țara noastră. Ce să vă mai spun despre ergonomie? Toate butoanele sunt ușor de apăsat, de ajuns și cumva par poziționate într-un loc familiar. Vreau să mai povestim puțin despre istoria acestui model în gama celor de la Mercedes. Așa cum spuneam, a fost introdus în 1993. El s-a fabricat la Bremen, în Australia și posibil și în alte locuri. Nu mai rețin exact, dar pentru prima dată, ce lipsea pe modelul W201 a fost un T-model, adică un break. Și cu această versiune a fost introdusă, sigur, în anul 1996, deci totuși le-a luat 3 ani de la lansarea modelului să scoată și break-ul. Ei bine, l-au scos și tot pe această generație de C-Class a fost prezentat și primul proiect comun dintre Mercedes-Benz și AMG. E vorba despre C36 AMG, o mașină cu pedigree autentic de casa de tuning a celor de la AMG, care de această dată a fost contopită cu firma mamă, cu Mercedes. Noi suntem acum pe Transalpina, e un drum virajat, dar dacă nu mergi foarte sportiv și intri ușor în curbe, mașina te poartă foarte frumos, nu te smucește. Îi place să mergi constant cu ea, se simte bine și de ce ai face-o? Nu te îmbie să mergi tare. Ce probleme am întâmpinat eu la mașină? Mașina e în posesia familiei de aproximativ 6 ani. Înainte de asta a fost folosită în Austria. Cred că acolo dau cu sare, nu sunt sigur, dar e o problemă comună la generația asta de automobile a fost rugina. Dacă vreți să vă cumpărați un astfel de model, luați-l și uitați-vă atent la pasajele aripilor, la praguri, la aripi, mai ales pe partea stângă a mașinii, sub stema unde scrie clasic și semnalizator. Acolo rugina se adună și sub acele bandouri și corodează în timp. Din ce știu, în 1988 Mercedes a trecut la o vopsea pe bază de apă, iar în procesul de vopsire, cumva atunci când se scufundau în niște bazine, se formau niște bacterii, niște oxizi care ulterior afectau caroseria. În afară de asta, n-aș avea de ce să mă plâng. De ce apreciez eu această mașină? Păi, în primul rând, ținuta la drum. Se întinde foarte bine, e foarte confortabilă. Când vezi tema acolo pe capotă,
îți dă așa o mândrie, te simți bine la volan. Apoi, poziția la volan e foarte bună, foarte confortabilă, repet, nu obosești. Și un alt lucru pentru care apreciez aceste mașini și pentru care cred că s-au făcut într-o perioadă în care reducerile de costuri nu erau printre priorități, este faptul că poate fi reparată destul de ușor. Sigur, sunt motoare și în principal mașina în sine este destul de fiabilă, mult mai fiabilă decât modelele din acea perioadă, ce se mai întâmpla pe piața auto de la alți producători. Dar continuăm să vedem astfel de modele pe drum din mai multe motive. Ușurința în reparație. Motorul amplasat longitudinal, ai loc să te desfășori. Nu am arătat, dar o să pun apoi o secvență cu capota care se ridică la 90 de grade, astfel încât să poți să umbli, să schimbi orice la motor. Farurile, becurile, dacă se arde un bec de la far, l-ai schimbat în mai puțin de un minut, la fel și stopurile. La interior, la fel, mi s-au ars becurile pentru comenzile de climatizare, pe care le-am schimbat în mai puțin de un minut cu o pensetă și becurile de schimb. Ingineria cu care au fost făcute. Au fost făcute într-o perioadă în care zicala, Mercedes și restul era într-o oarecare măsură, cel puțin în contextul industriei auto din Europa, era adevărată. Și asta se vede, mai ales modul cum au fost gândite. Vroiau să facă niște mașini care să dureze, care să fie frumoase și care să fie și bune, care să fie ce e mai bun pe piață să le aparțină lor. Să luăm exemplu ștergătorului, care are doar un braț, ceea ce e atipic, nu mai vezi așa ceva în ziua de azi, și care pivotează, ajungând să șteargă undeva la peste 80% din suprafața parbrizului. Cum am arătat la începutul clipului, al meu nu mai pivotează, va trebui să-l desfac să mă uit de ce se întâmplă asta, nu știu exact, dar o să o fac și o să îl repar. Pe partea de siguranță vreau să vorbesc puțin despre ce a introdus mașina asta. Am vorbit despre modelul T-Model și primul proiect comun AMG Mercedes. Dar foarte multe inovații pe partea de siguranță au fost puse pe acest model compact. Suma peste 50 de ani de experiență și cercetare și dezvoltare pe partea de siguranță a celor de la Mercedes își găsește expresia și în acest model. O cușcă de siguranță întărită, airbag-uri laterale, airbag șofer, airbag pasager. Asta erau standard în 97, când mașina asta a fost produsă. De asemenea, asistent la frânare, BAS, asistent de plecare din rampă sau din suprafețe alunecoase, ASR, ABS, a 5-a generație de ABS, fac din mașina asta o mașină foarte sigură, chiar și pentru ziua de astăzi, dacă sigur nu îi împingi limitele la maxim. Ce cred eu că au aceste mașini așa special? Păi în primul rând emoția pe care o transmit. Da, mașinile din ziua de astăzi au toată tehnologia și sunt mai sigure și sunt mai eficiente și merg mai tare și sunt mai silențioase, dar nu mai transmit acea emoție. Parcă totul e controlat de către mașină. Tu nu mai trebuie să faci nimic aproape, nici măcar să învârți de volan, decât foarte puțin. În mașina asta te simți șofer. Da, e confortabilă, da, e ușor de condus, dar totuși direcția moale, hidraulică, moale, dar greoaie în același timp, care se pretează pentru drumurile lungi, la viteze mari, când dacă faci o mișcare bruscă de volan de câțiva centimetri, nu te răstori, nu ajungi cu mașina cu roțile în sus. Da, o face să fie foarte plăcută la condus. Da, mașinile nu se mai fac cum se făceau odată și de asta sunt așa nostalgic și continui să conduc o astfel de mașină. Și mă bucur când pe stradă văd tineri care conduc și ei astfel de mașini.
Mercedes în perioada, în anii 80-90, practic se cam sabota singur, pentru că făcea niște mașini atât de bune și atât de fiabile, încât practic nu se mai stricau și firma a fost la un pas de faliment. Totuși, dacă iubești marca, nu vrei să ajungă în punctul acela și vrei să continue să scoată modele noi și cumva e normal, trebuie să se strice la un moment dat. Ar da faliment, pur și simplu. Așa funcționează economia din ziua de azi. Trebuie să se strice ca să-l înlocuiești, ca să îi dai de lucru la om. Sper că și vouă v-a plăcut. Sper că v-a plăcut clipul. Un sfat pentru toți cei care vreți să vă luați astfel de mașini: cumpărați-le, dar repet, fiți atenți la câteva aspecte, cum ar fi rugina. Kilometrii la o astfel de mașină sunt mai puțin relevanți. Dacă le găsiți întreținute, cumpărați-le, o să vă umple inima de bucurie. Astea fiind spuse, mulțumesc că m-ați urmărit, sper că v-a plăcut clipul. Dacă v-a plăcut, să lăsați un like, vă rog, și un comentariu să-mi spuneți voi ce mașină conduceți, ce mașină vă place și să ne auzim poate data viitoare la un alt clip. Numai bine!